Bună și bine v-am regăsit la o nouă emisiune cu întrebări interesante. Eu sunt Rodica, psihologul vostru friendly. Și astăzi o să vorbim despre temă foarte actuală, da? Despre presiunea perfecționismului, da? Și frica de a greși. Cine nu le-a trăit vreodată și ea ca Victoria a selectat niște întrebări care voi le-ați considerat necesare ca să obțineți răspuns și să faceți o schimbare. Pornim! De ce am senzația că nu sunt niciodată suficient de bun? Wow! Asta este și un pic despre sindromul impostorului. Aici aș explora așa un pic nevoia asta de a fi bun. Ce înseamnă să fim buni? Asta este o chestie care noi am învățat-o și am modelat-o pe parcursul creșterii noastre de copil, unde nouă ne s-au oferit anumite criterii exagerate despre cum noi trebuie să fim sau ce trebuie noi să facem. 1. A doua perspectivă este despre faptul că noi singuri ne-am creat anumite standarde și criterii pe interior despre starea asta de a fi bun, da? Good enough. Și aici, de ce v-am spus termenul în engleză, este că foarte bine limba engleză are o mai multă clasificare și redirecționare a termenului ăsta de a fi bun. De a fi îndeajuns de bun, de a fi ok, pentru perioada în care mă aflu, da, este super mega bine ce fac și cum fac. Înseamnă că persoana face un fel de hiperevaluare a standardelor pe care le are față de el ca persoană, mă refer, sau care sunt a lui sau care sunt din exterior, da? Și aici aș da un exercițiu foarte interesant, să scrie toate așteptările pe care le are față de el ca personalitate. Și ce înseamnă conceptul ăsta de a fi bun? În ce domeniu vrea el să fie cel mai bun, da? Și aici aș analiza împreună care domeniile în care el se consideră că este bun și simte asta. 1. 2. Care sunt domeniile în care lui îi se spune că el este bun, da? Se încurajează zona asta de a fi bun, dar el cumva mai are nevoie de ceva ca să iasă și mai bine. Și 3. Care este zona în care persoana vrea să fie bun, dar cumva nu își asumă asta și este într-o zonă de asta de concurență cu ceilalți și să observe cine este acel vector de concurență în prima etapă. Și în a doua etapă, tot aici, să creioneze, adică să creeze un fel de profil, cum ar arăta el în forma asta ideală, în care el ar fi mega bun, da? Nu bun, dar mega bun. Și de acolo să înceapă să observe care sunt anumite calități și elemente care persoana le are în realitate și care sunt acele zone care el cumva trebuie să le exploreze și să lucreze. Și tot aici ar fi o chestie foarte interesantă, persoana să-și găsească anumite modele care reprezenta acel bun și să le creioneze, adică să mai iei ceva de acolo, să mai împrumute așa niște elemente și asta cumva o să ajute să iasă din anumite standarde și criterii în prima etapă. Și tot aici știți ce ar mai fi o chestie? Desetarea stării de bun, da? Cât de bine eu fac anumite lucruri sau cât de bun sunt acum. Pentru fiecare etapă de vârstă, noi avem anumite chestii care ne fac pe noi să fim buni. Și atunci persoana trebuie să conștientizeze dacă el are acele elemente care pentru dânsul ar reprezenta că el este bun pentru această etapă și în măsura în care el execută niște lucruri care el le așteaptă de la dânsul și care alții le așteaptă de la dânsul. Cu sport. Deci sunt exerciții așa de explorare foarte profunde a propriei identități. Cum să scap de obsesia perfecțiunii? Wow! Perfecționismul ăsta ne bântuie, el ne urmărește, ca o umbră peste tot locul. Da, umbra perfecționismului. Deci, iarăși, perfecționismul presupune că persoana pe interior are un sentiment, da, de insuficiență. El în spate poate avea două chestii. 1. Este iarăși acel sindrom al impostorului în care persoana ce n-or face are așteptări exagerate față de sine și față de procesele pe care le trăiește. Și 2. Poate fi despre
dorința asta de a demonstra că eu sunt cel mai bun. În sine, perfecționismul este un moment așa de lucru cu sine destul de profund. Recomandarea, oricum, dacă e de mult timp umbra asta a perfecționismului, este să mergeți totuși la un psiholog ca să analizați un pic de unde el vine, fiindcă el poate avea un model preluat, sursa asta de model, adică a modelat o figură autoritară, adică pe mama, tata, care mi-au creat chestia asta că a fi perfecționist este super mega fain și super mega nu știu cum, în prima etapă, dar în a doua etapă perfecționismul poate avea o sursă de conflict, adică pe interior poate fi o experiență emoțională foarte încărcată, repetitivă, prin care ați înțeles că anume modelul ăsta de a fi perfect este cel care este acceptat de figura emoțională, adică nevoia asta de a demonstra că eu pot fi mai bun ca tine, mama, tata, bunica, bunelul, da? Că depinde cine este acea figură autoritară și că la mine lucrurile o să iasă mai bine ca la tine, da? Fiind copil, când ne facem așa angajamente noi cu noi, fără ca să vrem, la nivel inconștient, noi creiem zona asta de driver, să mai numesc, sau substructură de personalitate, care este acel perfecționism. Și el este împreună cu o altă substructură, cu un critic, cu un saboteur, da, care ne spune tot timpul că nu este îndeajuns de bine și ne creează niște presiuni. Deci aici aș merge un pic și aș explora despre ce este această umbră. Și așa, ca să vă dau o recomandare, da, fiindcă cel care a dat întrebarea este într-un proces de explorare, e să analizați un pic care sunt domeniile în care acest perfecționism se accentuează. 1. 2. Pe ce se bazează el? Este un anumit ideal, o anumită dorință, o anumită tendință? Care e scopul lui? Da? Care e nevoia acestui perfecționism? Fiindcă perfecționismul, vreau să vă spun că în spate tot timpul are o nevoie nerealizată și atunci e foarte important să descoperiți care este acea nevoie. Și dacă aveți posibilitate să apelați la un specialist care să vă ofere o anumită ghidare, da? Un psiholog care să vă orienteze un pic cum diminuați nivelul ăsta de perfecționism cu spor și cu multă implicare față de sine. Este normal să mă tem să încep ceva doar ca să nu dau greș? Este normal să mă tem și să începem. Deci, ok. Haideți să normalizăm un pic frica. Da, este normal atunci când noi începem anumite lucruri, deci răspund la prima întrebare, când începem anumite lucruri, să avem o anumită zonă de frică. Da, fiindcă noi facem un lucru care nu îl știm, este un lucru nou, un lucru care presupune anumite cum o să fie, ce o să fie, da, deci este o emoție firească, care noi simțim pe o anumită perioadă până începem acel lucru. Nu este ok dacă această emoție de frică este de lungă durată și încă și mai mult nu este foarte așa ok dacă această emoție este determinată de frica asta de eșec. Deci cumva noi nu am început încă bine să facem acea activitate, să începem și noi ne temem că ceva nu o să primească bine. Da? Asta de fapt ne blochează. Ne creează un fel de stare de asta de îngheț în care ne face să nu ne implicăm în acțiune. De aia recomandarea ar fi să analizați care sunt anumite așteptări de la dumneavoastră atunci când faceți ceva. Da? Deci asta înseamnă că undeva în spate sunt anumite criterii cum lucrurile trebuie să fie. Iarăși, ele pot fi idealizate sau ele pot fi exagerate. Și aici noi trebuie cu voi să analizăm pe ce zonă noi ne ducem în prima etapă. A doua etapă, frica asta de a greși, înseamnă că persoana în spate are o zonă de neîncredere în sine sau nesiguranță. Și atunci ar fi foarte fain să explorăm despre ce este acea zonă de nesiguranță și neîncredere, pe ce ea se bazează și să căutăm care ar fi antonimele comportamentale
sau emoționale aceste zone de neîncredere. Da? Dacă noi vorbim de încredere, atunci persoana trebuie să-și conștientizeze propriile sale capacități, unde el este bun, unde undeva lucrurile trebuie cumva mai lucrate, mai conștientizate. Da? Și că aici se creează o anumită zonă de explorare. Și tot aici, așa, o mică recomandare de unde vine această frică de eșec, de unde este preluată, cu spor. Cum să învăț să mă bucur de progres și nu doar de rezultate? Wow! În primul rând, să-l setez. Progresul trebuie foarte bine pus pe foaie și analizat. În primul rând, ca scop. Da? De ce? Fiindcă progresul presupune dezvoltarea anumitor calități și capacități. Rezultatul este doar un element pe care noi îl trăim aici și acum, care în timp se devalorizează, după cum bine cred că știți dacă ați acordat această întrebare. Pe când progresul este un traseu de lungă durată și ca să vă puteți bucura de el, faceți așa un exercițiu minunat în care pe fiecare etapă atunci când faceți o activitate scrieți ce ați învățat nou, ce elemente sau capacități, caracteristici de personalitate s-au antrenat în acest proces și care este progresul segmentat pe fiecare etapă, acțiune pe care le faceți. Da? Cum s-a îmbogățit personalitatea dumneavoastră. Și asta o să vă dea, apropo, o conștientizare, fiindcă noi nu putem să ne bucurăm de un anumit lucru până noi nu conștientizăm valoarea proprie și atunci doar prin conștientizarea micilor elemente a progresului o să vă permită să vă bucurați de tot procesul ăsta și o să permite nu bucurarea de rezultat, dar satisfacția de rezultat care o să integreze ca un element de creștere personală cu multă implicare și spor. De ce simt că viața mea trebuie să fie ideală? Wow, iarăși perfecționism. De fapt, asta e de la social media, prieteni. Hai să nu spunem noi de perfecționism interior, astăzi despre niște așteptări care ne le oferă mediul ăsta social. Noi, fiecare de noi are în structura noastră mai multe tipuri de eu-uri. Noi avem un eu dorit și un eu ideal. Eu ideal foarte mult se bazează pe zona asta de emoții, da? Ce mă prinde pe mine uitându-mă, urmărind un anumit personaj în diferitele rețele, da? Care le utilizați, vă creează o anumită emoție și asta cumva vă creează că eu tot așa vreau, da? Deci asta creează zona de euul dorit. Euul dorit seamănă mult mai mult cu realitate decât euul ideal. Ideal e doar o proiecție din care noi extragem niște zone emoționale. Cel dorit, de fapt, presupune anumite acțiuni. Vrem noi, nu vrem, dar în perioada în care noi acum trăim, nouă ne se oferă foarte multă din componenta asta vieții ideale. Și asta ne face pe noi să integrăm dorința asta de a fi ideal, de a avea acea viață ideală. Pentru o vârstă de până la 20 de ani, asta este specific, da, fiindcă este și perioada asta de criză adolescentină în care noi avem tendința să preluăm modele, să căutăm zona asta, că vreau așa, și asta e super mega ok. Deci dacă sunteți încadrați în vârsta asta, puteți să trăiți bine cu idealismul ăsta și să-l savurați în sine. Dar dacă trecem de această perioadă și apare o zonă de presiune, adică cumva eu anulez tot ce se întâmplă pe exterior și vreau doar acel ideal, e că aici ar fi bine totuși să vă adresați la un specialist care o să vă ajute un pic, da, să resetați așteptările față de viață și să le ancorați mai mult în realitatea în care vă aflați, da, să creați un traseu a realității ca să vă scoată presiunea asta. Asta în prima etapă. Și de obicei mai este un scenariu, dar eu vă-l dau ca ipoteză, în care omul dorește viața ideală, fiindcă ceea ce el trăiește acum în realitate lui nu-i place, da? Îi creează foarte mult conflict. Și aici poate ar fi bine să analizați care e zona asta de conflict care se întâmplă acum în viața dumneavoastră. Ce nu vă place și ce ați vrea să schimbați. Și un moment care eu vreau să vă accentuez aici,
Ce nu s-ar întâmpla la noi în viață, este foarte important să menținem așa o idee punctată, că toate se întâmplă pe o anumită perioadă. E important să nu generalizăm că asta o să fie toată viața noastră, dar să înțelegem că e doar o etapă care ne provoacă pe noi să facem anumite schimbări. Cu spor! Și ultima întrebare. Cum să scap de comparațiile constante cu alții mai realizați? Wow! Compararea socială și realizarea. Deci uitați-vă aici o chestie foarte importantă. Fenomenul comparației este un fenomen foarte important pentru noi, fiindcă el ne ajută pe noi să creștem. Dilema foarte bine a fost punctată aici, dacă eu mă compar cu alții realizați. Și atunci când eu fac asta, atunci trebuie să stabilesc niște criterii. Ce vreau eu de acolo să iau, da? Și despre ce este nevoia mea de a mă compara. Este o nevoie fiindcă mă ajută să proiectez un viitor, adică să-mi trasez niște scopuri, sau este o nevoie care vrea să-mi demonstreze ce nu este ok în viața mea de aici și acum. Da? Și e că aici aș lucra un pic așa nevoile astea, să observe persoana ce se întâmplă la el pe interior. Asta ar fi prima etapă. Și a doua etapă ar fi să definiez cine sunt acei realizați, că este un concept așa un pic cam vag și aș recomanda persoane să se uite un pic la oamenii pe care îi consideră realizați și să facă un fel de profil, ce vârstă au, ce domeniu, ce se ocupă, care este mediul din care provin, da? Și să-l raporteze la propria viață, ca să poată să conștientizeze că noi suntem toți foarte diferiți și traseul și dinamica la fiecare persoană este total diferită. Dar un element face diferența cea mai profundă, este acțiunea. Orice lucru, noi putem să ne comparăm cu cine nu am vrea noi, dar dacă noi nu facem nicio acțiune, dar rămânem doar în gânduri, care noi cu voi știm că gândurile de fapt sunt niște iluzii, gândul devine realitate doar în momentul în care se face o anumită acțiune materială. Materială nu înseamnă că mă duc și îmi cumpăr iPhone 17, da? Dar înseamnă că ea se materializează prin ceva acțional, printr-o deprindere, pentru o nouă atitudine, pentru o nouă abilitate. Și având asta, pot să mă dezvolt și pot să mă antrenez. Și atunci încep să-mi creez propriul meu profil a acea personalitate realizată. Da? Și că aici apare diferența. Plus, trebuie să ținem iarăși cont de o anumită chestie. Persoanele realizate, când au devenit așa, au avut un traseu, da? O dinamică de creștere. Și noi trebuie să ne oferim și noi timp ca să ajungem la acel traseu și la acea dinamică. Deci, să fie cu spor, sper că v-am răspuns la întrebări și v-am provocat și mai multe întrebări. Scrieți-le, da? Eu sunt Rodica, sunt psihologul vostru friendly și ne vedem pe Media Hub. Pa, pa!